Salutare tuturor! Astăzi o să facem partea a doua în care ne creăm propriul magazin. Ok, deci am rămas doar cu niște ouă aici. Haideți să punem $2 și să deschidem magazinul și da, mai comandăm ceva pe aici. Cred că niște pâine. Ok, hai. Să vedem, nimeni n-a venit până acum, nu știu de ce. Oh, ba da. Unde e cutia? În caz că vreți pâine, veniți aici. Asta luăm mai ouă. Ok. 2. De fapt 4 cofracuri de ouă. Ok. Hai să punem repede și preț. Nu este $1.50 sau... Ba da, bine. Hai că lasă atât. $3.50. Ok. $0. Trebuie să comand neapărat încă ceva. Cred că făină. Da. Purchase. Du-te repede, ia asta. Mă așteaptă aici cineva. Pune. Lasă asta aici repede. Bonus $3.50. $12. Bun. Hai să punem repede și preț la făină. Eu că așa 5. Nu am profit prea mare, dar... $38 și 2 cenți. În fine, hai că... BioX. Păi, ce mă să iau BioX? Eu le cumpăr de venet. Ce mai am ouă? Hai să cumpărăm pentru că am avut un client nemulțumit. Ok, și trebuie să facem bani pentru a cumpăra un frigider. Așteaptă, jocule, puțin. Nu mai găsesc ăștia ouă pe aceea. 50 bani. Ce mă? Dar cum de se pun toate așa? Bine. Bine, asta e ceea ce contează. Punem ouă. Pâine. Și făină. Așteaptă. Nu mai am bani. Aștept să mai fac... Stai, poate fac la omul ăsta. Ba nu. Mai trebuie să mai vină unul. 48 și 50 de cenți. În fine, așa, după asta, cumpăr făină și dacă mi ajungă banii, mi-a și pâine. Dar nu cred. Ok, asta nu fără mulțumită. În fine, dacă bag și niște pâine, nu. Scot pâinea, că e mai ieftină și o cumpăr după. Făina. Bum. Ia. Bă, bine că oricum acum trebuie să-mi cumpăr niște pâine, dar... Păi trebuie să cumpăr, bă, că nu mai am bani. Dă-mi tu bani ca să cumpăr.
Bun. Acum că s-ar putea să am. Da. Nu te pune pâine. Dar pâinea o pun $2. Ok, vreau să pun puțin pe close să fac și niște modificări la prețuri. Pentru că am nevoie mai multă de bani. Aici o să pun 5, 50 și o să fac profit 0, 51, care da, mai bine aș pune $6 și fac profit $1. Aici la fel. Pun 2, 5, deci o să fac profit $1. Și lăsăm așa. Open și aprindem becurile. Să se vadă mai bine. Dar să vedem dacă și oamenii o să fie mulțumiți. S-o trăit, pom. Sar pe capul lui. Piu. Bă, asta e fantomatic. Ce? Există măcar cuvântul fantomatic? În fine. Ce e aia? Bun. Dar eu aici am bani infiniți, oare? Ok, să vedem ce e asta. Cred că vede lumea ce și-a cumpărat ceva aici, nu? Da? Nu știu, nu văd. E foarte mic. Bum. Eu. Fă banii. Trebuie să cumpăr făină neapărat după asta și... Da, ouă și făină. Nu știu dacă mi-ajungă banii, dar... Cred că mai bine cumpăr prima oară ouă. Dacă nu o să mi-ajungă, deci... Ouă, făină. Da, mi-ajungă. Bă. Așa, nu știam dacă se cumpărase sau nu. Pâine am destulă. O să iau repede alea. Mai pun aici unul. Arunc la gunoi. Ia, pune. Bun. Ok, deci după ce îi plătesc alea, trebuie să închei această zi minunată care am făcut bani. Bam. Și Enter. Ziua 4. Episodul trecut am făcut 3 zile. Dacă așa se pare. La fel o să facem și în acest episod, adică 4, 5 și 6. Haide, vin mai rapid. Dacă nu sar pe capul tău și te bat. Și asta e o fantomă. Bă, deci, nu vin oare la mine la magazin vin fantome îmbrăcate în haine de oameni? Ia vine și ăla. Bun. No, deci eu vreau să-l urmăresc pe ăsta, că pare suspect. Pe unul din ei, pentru că ambii par. Repede de bani, vreau să-l urmăresc pe ăla. Fugi. Pe el. Unde ești? Vin după tine, vin la tine în casă, hai. Unde e casa, bă? Nu parcă venea de acolo el?
Aceeași persoană? De ce vin aceleași persoane? Adică asta se acolo. Și vine ea pe acolo. Și ăsta se duce pe acolo. Și veni de acolo. Da, fantome. Aici eu am bani infiniți. Da, nu mai înțeleg efectiv nimic. Intră la amândoi pe ușă. Uite, pe ăla parcă nu l-am mai văzut. Ia stai. Pe tine, nu știu dacă te mai văzut, dar pe tine parcă nu. Nu, $8, bun. Ok, deci trebuie să cumpăr pâine pentru că ăsta n-a găsit. Pâine și făină. Iarăși ăla cu pullover. Făină și pâine. Tu ce lași? Nici ouă nu mai am. Bă, cum făceam? Deci nu mi se șterg banii. Bă, vreau să se șteargă. Nu! Bro. Gata. Nu mai înțelegeam acolo nimic. Iarăși tu. Ăla cred că e cel mai sigma om. Pe ăla vreau să-l urmăresc după aceea. Ce vrei, domnule Sigma? Ouă. Ce față are. Hai de repede și tu cu ouă. Nu, eu nu mai am nimic pe raft. Ok, până atunci o să-l urmăresc pe nenea Sigma. Vedeți că degeaba vă duceți. Nu spune că se duce în același loc ca ăla. Pa, voi locuiți amândoi în casa aia? Bă, cum intră ăștia pe ușă? În fine, haide să punem și astea. Tu ce lași? Nici nu mai văzut eu olele. Iarăși ăsta, nu parcă intrase în casă. În fine. Uite că ai aceea pâine. Dacă tu zici că nu găsești nimic. În fine. Aici pun făină. Ok, și după asta comand și niște ouă. Nu iarăși. Bun. Du-te repede, bag aici X. Să rămân acolo să comand mai rapid. Ăsta ciudat. Credeam că e nenea Sigma. Ok, deci ăsta e domnul Chelios. Ăla, domnul Sigma. Ăla, ulei, bine, trebuie să mai comand și niște ulei. Ăla cu pulloverul e domnul ciudat, nu știu cum să-l numesc. În fine și, da. Asta are doamna musculoasă, pentru că merge cu mâinile, zici că nu s-ale ei. Ok, haide. Nu! S-a bea toată pâine. Bă, tu nu pleci de aici. Fără să plătești. Dar ce se întâmplă dacă pleacă cineva fără să plătească? Oare pot să chem poliția? De pe calculatorul ăsta al meu de gaming. Piu, piu, piu. Bum. Peanut butter.
Du-te la alt magazin dacă nu găsești la mine ceva. Ok, ăsta e domnul ciudat. Ok, ăsta e domnul președinte. Îngolesc tot. Mai am doar niște ouă. Deci ouăle rămân cele mai multe. Nu știu, cred că sunt cele mai ieftine, nu mai știu. Să mă duc după să văd cât costă. Bă, dar cred că pot să cumpăr un frigider. Așa. Aproape se termină ziua. Tu nu mai găsești nimic, adios. Deci, ia să vedem dacă... Nu. Nu, stai tot acolo. La market și dăm... Un frigider costă 125 și am fix 125, dar că după nu o să mai pot face nimic. Așa că îmi cumpăr ceva cel mai ieftin. Market. Deci, ia să văd și cred că ar fi pâine. Și o pun acum mai scumpă. Nu pâine. Să o pun, nu știu, cred $5. Dar nu o cumpără nimeni. Hai că o pun $3. Nu, e tu așa. Ai cu $3. Ce zise? Ok, deci o pun 2,50 mai bine. 2, punct, 50, gata. Uite. Ok, deci ziua 5. Iar acum suntem la ultima zi de pe acest episod mirobolant. Close, nu. Open. Haide. Ăsta cine? Ăsta e pur și simplu domnul Moș. Hai mă, ce face ăsta? Nu mai bine. Da, aici chesturi. Versiunea full. Suna? Aia. Giro, faro. Bă, eu zic mai bine cumpăra cu $3, că decât să moară de foame. $2,50, bani. Dar voi nu găsiți nimic pe aici. Da, bine, n-am pus prea multe chestii pentru că vreau un frigider de la neapărat. Deci mai am 1, 2, 3, 5 pâini ori 2, $10. S-ar putea să mai trebuiască pâine. Să mai comand încă una. O cutie de aia. $80, $90, $50. De ce multă lume vrea un de arahide de peanut butter? Nu, mai trebuie să mai comand încă. Dacă mai comand,
Poate altceva. Ai cea mai ieftin chestie. Așa că da, tot așa cumpăr. Doar că o să am mai mulți bani. Iar după o să cumpăr mai multă pâine. Cum mă găsești pâine când tu ai cumpărat pâine? Poate era mai mult. Uite, bă, nu te mai uita pe acolo și ia de aici. Bine, ia pâine. Bă, deci, oricum, parcă toți știu că eu am pâine. Dar și mereu cumpără doar pâine. Bă, închid ușa. Și să nu mai plece ăștia, nu poate. Măcar cumpăr. Da, pot să-mi ajungă banii. Bun. Haide, cumpără și tu toate pâinile. Tu parcă erai domnul Kelly, da. 50, 22 $2 și 50 de cenți. $5 și acum pot cumpăra un frigider în sfârșit. Frigiderul A. Da, mă, da. Bine, mă. Am acum și un frigider. Hai, frumos. Care o să-l pun aici, cred, sau, da. Așa. Bă, invers. Doamne, cum să nu văd? Bun. Hai ce fain e. Clar ăștia pâine. Ok, deci nu mai am efectiv nimic prin sertare. Așa că decât să vină lumea și să se uite pe aici, mai bine, nu mai vine. Și eu o să îmi cumpăr ceva pentru frigider. Adică, cred că apă. Cât costă? $1. Bine, și milk. Și ouă. Bă, dar nu mi-ajung. Ce, mă? Dacă tot lumea mi-a cerut peanut butter, o să cumpăr de asta mai bine. De când e așa scump? Ok, atunci nu mai cumpăr făină. Cereale, nu cred, ulei. Dar de ce e așa scump? Ia, da, pun o pâine. Ba, cred că tot pâine trebuie să-mi cumpăr. Sau nici pâine nu mai pot aduce. Nu mai pot cumpăra nimic.
Aici scrie că o să $11. Și eu am 14. O mie. Cât ar costa? Total 14,80. Oh. Oare ți să iau la capăt cu jocul ăsta? No. Nu, nu pune bă, nu. Ok, deci am dat un bar cu frigiderul meu. Nimeni nu mai vine. Eu nu mai am nimic. Am fost Fabian. Pa, pa!